Azi brâncovenească, mucenicească ceată, cu toții lăuzând-o, cântare să-i aduce. Pacea lui Hristos având-o și strâmbărare prin lucrarea Biblianului, venit peste voi, ați îndăznit înțelepților, pe Hristos mărturisind în priveliște și lumea biruind-o, împărățiți în veacul veacului. Azi pe brâncoveni slăviți pe voievoții și mucenicii noștri să-i cinstim cu rând. Rupul spre viața veșnică, Mântuitorul vouă dându-și și sfinților, asemeni și voi, Mântuitorul lui v-ați adus, drâncovenilor cinstitele capete și slava nezidită, ați dovândit-o mucenicilor. Azi pe Macabei, regii desăvârșite, Anghelului cinstitului, să-i lăudăm cu toții. Ca mult pentru legea Domnului, ca Macabei va stăia drâncovenilor, ca bușarmelui, celui viclean și trufia lui, și momeala bărbătește călcându-le, și raiul și cu luna neveșteșită moșteniturile. Fereți credincioșii să lăudăm cu râvnă, Dumnezeiața pârgă a noastră către Domnul. Hristos a scâștigat voievozilor, la el mijlocine, încetat izbăviți-ne, de vrăjmașii nevăzuți și de cei văzuți, iertare de greșeale, ne lasă Stăpânul dăruindu-ne. Primiți viitorul mucenicia voastră, slăviți-l cu luna veșnică va făcut-o. Mucenicește și credința ținându-lor, mucenicilor, celor de mult brâncovenilor, ați urmat și bărbăției acelora, cu care mântuire de la stăpânul mijlocisime. Magii prea curate, cinstindu-i adormirea, brâncovenească ceartă, cu ea la cel se bună. Sfinților, după dreptate vă cistim pătimirile, pomenindu-ne mântuirea.